Imaginează-ți că întâlnești bărbatul perfect, înalt, carismatic, stilat, bronzat, lucrat la sală, efectiv de pe revistă. Dacă începi să vorbești cu el, îți dai seama că nu are deloc profunzime, este superficial, imatur emoțional, irresponsabil, în general are doar red flag-uri și nu este un material bun pentru relație. Întrebarea este, mai continui? Pentru că în beauty este exact la fel. În momentul în care tu construiești un feed ca pe Pinterest, cu poze perfecte, cu culori frumoase, cadre pentru reel estetice, tu pui accent doar pe vizual. Dar pozele frumoase nu te vând, te vând sensurile și comunicarea. Ce rezultate oferi? Pentru cine ești? Cum lucrezi? De ce să te aleagă pe tine? Și cum o faci pe clientă să se simtă în siguranță? Și ca să obții rezultate, ai nevoie de strategie, structură, poziționare, analiză, profunzime, nu estetică. Iar cum să devii cel 10 din 10, ți-am lăsat în descriere.